la momentul respectiv a produs o serie întreagă de nemulțumiri. Iată că nu prea și-a găsit justificarea ceea ce s-a întâmplat și evident că trebuie să avem o discuție și să vedem care sunt pașii de urmat, dacă e ceva de făcut. Poate pe acest proiect comun Brăila-Galați, aglomerarea Brăila-Galați, care ar fi benefică, poate pe revenirea la Brăila, nu avem astăzi o decizie, trebuie să discutăm și să vedem dacă și ce pași vor fi de urmat și care este cea mai bună soluție de adoptat, în așa fel încât, pentru că mi se pare corect, dacă acea suprafață de teren nu a fost efectiv folosită pentru un anumit scop care ea a fost abordată Galațului, să revină la Brăila sau să fie folosită ca atare, pentru că a da niște teren de la Brăila la Galați, pe care Galațiul să-l concesioneze ca teren agricol, și mie mi se pare că este... nu este normal. Nu este normal ceea ce s-a întâmplat.